Mi-e dor să mă merg la un ceai, să fiu liceanul bălai. Mi-e dor să mă merg la un ceai. Bună dimineața, Moldova! Am pus de ceaiul potrivit, să știți că am. Nu știu cum s-a întâmplat că cu musafirii mei specialiști în motoare, având în vedere că ei sunt în deplasare și în viteză, s-a pus problema că poate nu-i bun să învățăm cu ceaiul, pentru că n-au cum să-l țină la mașină, așa, îl mai pui alături, în studio la fel. Am gafat. Dar acum uite că avem invitatul meu, îl salut, Mihai Chiperi. Bună ziua, manager, event manager și PR manager la Ristretto din Iași. Da, bună ziua, bine v-am găsit, bună ziua și telespectatorilor noastre. Domnul Mihai, suntem în direct de la Iași până la Galați și vorbim despre alimentație publică, despre ceea ce faceți dumneavoastră împreună cu patronatul și cu echipa la cel mai nou, nu știu dacă e cel mai nou, că nu e chiar foarte nou, în locul clubului Queens, da, restaurant da. De lux în Copou, unde toată lumea, după ce vizitează teiul lui Eminescu, poate să treacă strada. Să sperăm că o să rămână tei și nu vor avea de suferit în urma schimbărilor politice. Eu vă spun că aveți un avantaj, aveți și loc de parcare. Da, avem și locuri de parcare. Suntem total pregătiți pentru activitatea pe care o desfășurăm. Eu și echipa cu care dezvoltăm activitatea de restaurant la Ristretto suntem foarte pregătiți și avem un restaurant, pot să spun, superb, cu o imagine către Parcul Copou foarte deosebită. Mi-a plăcut că geamurile acelea exterioare, de fapt, sunt niște uși batante care pot permite să stai la etajul 1 sau cum e acolo sus. Și să admiri priveliștea. Să admiri priveliștea și Copoul. Și acolo era, pe vremea când eram eu mai tânăr așa ca dumneavoastră, domnul Mihai, era cel mai important magazin de mobilă, magazin alimentar, nu știu ce mai era, dar da, un complex. Structura a fost total modificată și adaptată pe în momentul de față, pe activitatea de restaurant și saloane de eveniment. Recent, în luna februarie acestui an, am deschis două saloane de evenimente. Țin să precizez acest aspect telespectatorilor noastre. Cam câte locuri au saloanele? Au filmat colegii mei? Poate da, da, da. Să punem și imagini. Da, sunt Tudor. Și imagini din restaurant. Câte locuri au? 200? Este unul din saloane, salonul Ferrero, care are o capacitate de 220 de locuri. Și salonul Raffaello, cu o capacitate de 120 de locuri. Mai avem încă o sală mică pentru majorate, diferite evenimente private, cu o capacitate de 40 de locuri. Și mai avem restaurantul Ristretto. Iată, Ristretto exterior, da, e acum imaginea. O distinsă imagine a restaurantului, cu o capacitate de 100 de locuri. Restaurantul desfășoară activitatea a la carte. Este un restaurant cu specific italienesc. Hai să lansăm și concursul. 0232-229913. Puteți suna, stimați telespectatori. Am pregătit aici pentru telespectatorii noastre care vor intra în direct două vouchere. În direct sau în regie, dacă sau în regie. Care spun unde este restaurantul. Da, asta este întrebarea. Și două vouchere pentru două persoane fiecare, nu? Sigur că da. Care pentru înseamnă cuplu, cină romantică. Este o cină specială, într-o locație foarte specială. Se vede ce frumos arată, iată. Puteți suna din acest moment, timp de aproape 30 de minute, să participați la extragerea finală, stimați telespectatori. Am văzut o colecție de vinuri foarte amplă acolo. Despre vinuri putem vorbi foarte mult. Chiar am adus o mică parte din Italia la dumneavoastră, ținând cont că restaurantul nostru este italienesc. Aveți aici restaurantul la carte, nu? Partea da, da, da. Este restaurantul la carte, Ristretto. Aici este un Chianti din 2011. L-am adus special pentru noastră și soția noastră. Ia să dăm imagine pe studio. Să mulțumim. Chianti înseamnă că e roșu și da, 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 este un vin roșu, trebuie desfăcut, sunt anumite specificații care trebuie atent urmărite pentru consumatorii de vinuri. Sunt sigur, dumneavoastră ați fost clientul nostru și da, mulțumim pentru acest sper cadou. Că sunteți potrivit cu acest vin, se poate da, îl avem uite și în cadru. Se poate degusta într-o seară romantică. Mai aveți cu parteneri soția. Italieni, să înțeleg, de aveți vinuri italiene? Da, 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 da. Avem o colecție de peste 100 de etichete
adunate din toate colțurile lumii, nu neapărat din Italia. Preparatele noastre se asociază foarte bine cu vinurile. Pentru că aveți un specialist italian la bucătărie. L-am cunoscut și un om extraordinar. Il primo, domnul Massimo Amoriello, dumnealui este... Salutări, domnul Massimo. Massimo. Da. Dumnealui este piesa noastră de rezistență. Structura restaurantului a fost construită de dumnealui, partea de meniu și tot ce înseamnă atenția și selectarea produselor care se regăsesc în meniu. Avem o listă foarte variată de meniu. Vă spuneam mai devreme și despre meniul cu specific italienesc. Iată că se regăsește și un meniu cu... Acesta este în imagine, o să vedeți acum, este salonul de 120 de locuri, da? Salonul Raffaello. Îmi place foarte mult, bun gust. Cred că și producătorul de mobilă a fost foarte atent. Da, mulțumim Mobil Librianța cu această ocazie. Ei s-au ocupat de dotarea pe mobilier, toată structura este pe mobilier. Sistemul de lambrisare și tot ce înseamnă sculptură și toate elementele de detaliu care se regăsesc scaune, în... Da. Foarte frumos. Specificul este italienesc, se observă și în imagine. Sală de nunți, este aceeași sală. Da, este dotată cu ring de dans. Acesta este salonul de 120 de locuri, cum spuneam și mai devreme. Impozantele candelabre. E de vreo două luni, cred, în deschis, cel puțin pentru saloanele de nunți. Iată o șansă de a găsi lumea, cred, sală pentru nuntă în același an. Avem deja foarte multe solicitări. Adică mai aveți niște locuri pentru anul ăsta? Mai sunt câteva locuri disponibile și pentru anul acesta, pentru că am deschis un pic mai târziu, dar... Asta e o provocare pentru cei interesați. Corect. Mulțumim pentru... Să afișăm și telefonul, Tudor, 0232-229913. Puteți să sunați, stimați telespectatori, pentru a participa la extragerea cu cele două premii, două vouchere, la Ristretto, cină romantică, împreună cu partenerul dumneavoastră, care înseamnă o gură de vin foarte bun, din cel afișat. Vă spuneam aici despre acest vin, Chianti, trebuie desfăcut cu două ore înainte, da? Pentru a-și activa aroma. Special, am văzut niște vase de astea cu... Trebuie decantat. Da. Este o adevărată plăcere să savurați acest vin. Am înțeles. Păi, cred că e o provocare. Nu știe lumea cum e cu vinul ăsta. Iată că avem foarte mulți clienți care solicită. Chiar sună la restaurant cu ceva timp înainte și își rezervă un vin. Se desface înainte, se aerisește. Da, foarte interesant, foarte interesant. Invit totodată și telespectatorii să caute și pe Facebook, avem o pagină de Facebook, Ristretto Iași, da? Pentru a intra în legătura cu noi și site-ul nostru www.ristretto.ro. Da, puteți să sunați, stimați telespectatori, în regie pentru a participa la această extragere cu două vouchere, premiu cină romantică la Ristretto. Imagine pe care le-au surprins colegii mei, colegul Ciprian, iată, arată și noblețea și eleganța. Mă rog, asta înseamnă preț mare. Restaurantul nostru se adresează fiecărui cuplu sau viitori miri. Este foarte bine amenajat. Aici aveți o ședință foto cu prietenul nostru care ne pozează și pe noi acum. Da. A fost doamna Nanet, a fost invitată în restaurantul nostru pentru a așeta la ținutele pentru viitoarele mirese. Vor apărea cât de curând pe Facebook fotografii de la ședința foto. Am înțeles. Deci e o formă de a determina mirii să vină să facă pregătirea și îmbrăcarea miresei? Sigur, că dar noi organizăm și ședințe foto cu specialiștii noștri pentru viitorii miri. Este o zonă superbă, inclusiv Parcul Copou. Este un întreg itinerariu atunci când vine vorba de fotografie și detalii. Este un circuit, plecăm din Parcul Copou și apoi ajungem în restaurant pentru a surprinde exact momentul evenimentului.
Da. Ce? Până la urmă, echipa e tânără ca și event managerul? Nu, echipa noastră cuprinde categorii de vârstă diverse. Avem o echipă... specializările fiecare. Corect, corect. Echipa noastră este una foarte fericită. În locația noastră este o activitate ca în familie, aș putea spune. Totodată îmbinăm profesionalismul cu excelența pentru preparatele și pentru clienții pe care îi avem zi de zi. Domnul Massimo este bijuteria restaurantului, dumnealui socializează foarte mult cu clienții, este foarte interesat în mod direct de cum recepționează clienții preparatele sale și cum pot asocia anumite preparate cu vinuri, cu desert. Deserturile sunt toate pregătite la noi în bucătărie. O mare parte din ingredientele care le folosim în preparate provin din Italia, ținând cont că este restaurant cu specific italienesc. Vă spuneam mai devreme despre meniu. Meniul conține și un extras din bucătăria tradițional românească, din respect pentru țara în care ne desfășurăm activitatea. De aceea, oricine, indiferent cât de pretențioasă ar fi clientela noastră, poate găsi orice poate și preparat. Sarmale, dacă trebuie. Sigur că da. Asta e important. Chiar și pentru evenimente, la noi se găsesc și tradiționalele sărmăluțe. Meniul, oricum, îl stabilește smântână. Sigur. Avem... nașul, soacra... Da, se face o degustare la meniul pentru evenimente. Există un întreg circuit. Vreau să vă vorbesc despre funcția mea în această firmă și despre cât este de frumos ca în momentul în care trec pragul restaurantului un cuplu de viitori miri, intră în salonul de evenimente și au reacția aia, wow, ce frumos este, aici vreau să facem nunta. Da, este o satisfacție aparte. Noi avem și un slogan, este Ristorante de la Roma Intenso. Este o întreagă poveste în spatele acestui slogan. Este vorba de gătitul din inimă și despre marele viziuni ale italienilor și invențiile acestora din, nu știu, din timpurile când au inventat Vespa. Știm toți și de pizza care provine din Italia. Face și pizza. Se face și pizza pentru copii, în special pentru copii, am văzut, sunt foarte fascinați. Chiar zilele trecute am avut o surpriză plăcută. Unul dintre clienți, un copilaș. Avem categorii foarte diverse la clienți, da, de vârstă. Și banchete, nu? Copiii ăștia de... Da, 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 organizăm și banchete. La 12 ani, nu? Au acces. Sigur că da. Sigur cu meniuri adecvate lor. Sigur că da. Recent am organizat banchete pentru... Asta este perioada cea mai potrivită pentru această activitate. Absolvenții. Absolvenții. Felicitări absolvenților. Sigur, sigur. Da. Impresionant. Impresionant și asta înseamnă impresionantă că și locația noastră. Aveți și meniuri pentru cei care vor la prânz să vină? Am văzut că e o modă acum. Sigur că da. Construim mereu... Să vină omul la prânz să spună, dăm ceva, ce-mi dai? Mereu avem posibilitatea de a răspunde tuturor cerințelor clienților noștri și chiar am avut surpriza uneori să fim provocați la... a face preparate care nu se regăsesc în meniu la cerere și clienții au fost foarte, foarte fericiți. Este un avantaj al nostru că... Este o provocare, pentru că... Este o provocare. Nu, Massimo stă, cugetă, gândește. Domnul Massimo, sigur, este acolo prezent. Găsește, caută rețetele și satisface. Sigur că da. Cât de sofisticați sunt clienții? Spun asta cât de pretențioși, nu neapărat ce așteptări au ei de la un restaurant de nivelul ristretto, să spunem. Sunt sigur că toți clienții care ne-au trecut pragul, acum luând și comentariile lor, avem o notiță feedback pe fiecare masă. Eu studiez notițele respective. Las acolo ceva. Sigur că da. Plăcut, ne lasă o amintire. Ne lasă o amintire. Nu am pățit niciodată să fim
notați rău, să zic. Este un calificativ de la excelent la slab. Tendința noastră este de a răspunde prin atmosfera și prin pregătirea pe care o avem noi ca și echipă să corespundem în tocmai, spre surpriza noastră. Noi am făcut și un studiu și experiența noastră din, ca echipă a dus la organizarea activității într-un mod cât mai plăcut și cât mai corespunzător cu cerințele unei pături mai largi de public. Mi-a plăcut că acolo la scară, că se urcă așa pe o scară spre voi la, la restaurantul unde aveți a la carte, e cineva care îl așteaptă, unde, da, este o intrare unde vreți, la ce, la geam, la, la ce masă, câte persoane, ce sigur doriți, ce beți și tot așa mai departe. Asta înseamnă o formă de ospitalitate. La fel la plecare, v-a plăcut, când mai reveniți, vă așteptăm. Suntem distinși prin activitatea noastră și clienții noștri se simt foarte bine, de asta și revin. Într-adevăr, este cineva tot timpul la intrare, unul din ospătari sau o persoană care primește clienții și conduce la masă. La o masă pentru câte persoane, se fac rezervări la noi, fără probleme. Am avut parte de logodne, au venit foarte mulți viitori miri care au solicitat mese cine romantice la noi și au cerut în căsătorie persoana iubită. Am înțeles. Apropo de cină romantică, avem două vouchere pentru două persoane, deci cine știe, poate câștigă vreun posibil cetățean care își dorește să își invite viitoarea parteneră la, la restaurant, la Ristretto. Sunați la 0232229913, dar dacă sună din Galați și câștigă, cine îi așteptăm cu mare drag la Ristretto. Trebuie să le oferim și cazare. Când găsim, le oferim cazare. Noi am preluat recent și pensiunea Plopii fără soț, pe care am modificat-o vis-a-vis de Plopii fără soț. A, deci chiar de lângă Plopii. Da, am modificat-o și am adus-o la un stadiu de 4 stele. Veți regăsi eleganța și acolo. Putem să le oferim Lucasa și cazare. Lucasa e foarte frumoasă. Da, mulțumim, mulțumim. O să organizăm. Noi n-am fost prea des acolo, suntem prieteni cu cei de peste drum sau cel puțin acolo am fost mai des în ultima vreme. Am înțeles. Dar am remarcat tot așa eleganța, stilul. Este amprenta Mobili Brianța. Da, și amprenta unor oameni mai, mă rog, dorniși să ofere servicii. Un serviciu de calitate. De ținută. Corect. De 4 stele, de 5 stele, nu știu, dar oricum. La fel, la Plopii fără soț se organizează și evenimente, nunți, avem tot capitolul dezvoltat, avem și acolo o pagină de Facebook, invit telespectatorii să ne adauge ca prieteni. Îndrăgostiții trebuie să pozezi acolo. Să, îndrăgostiții să, au plopii fără soț. Uite, avem aici fotograful care zice, întâi în Copou pozăm la plopi, pe aceea la Teiul Corect. Pentru cei din Copou. Corect. Da, e și asta importantă. Toată activitatea noastră în Parcul Copou și vine la Ristretto și face la Plopii fără soț. Corect. Și vine la restaurant. Toată activitatea noastră este poetică. Trebuie să vă spun, stimați telespectatori, că domnul director, event manager de Ristretto, este un actor. Așa mi-a zis Sorina, prietenă comună. V-a șoptit o păsărică. Da, și mi-a zis că nu așa, dar unul foarte talentat de mic copil, da, mulțumesc, care a activat în acest grup de teatru, condus de Sorina Mihăilescu și de mama ei, doamna Mihăilescu. Da, am avut ocazia să cunosc. Mulți ani, mi-a zis. Da, foarte mulți ani, eram copil. Am avut ocazia să cunosc foarte multe persoane. A fost o ocazie unică în viața mea și în dezvoltarea mea personală, acest moment, să-i spun, teatrul. În realitate, viața e mai complexă, mai complicată decât viața pe scenă. E mai dură, dar pe scenă. Pe scenă sunt alte capitole care. Deci acolo, dacă nu ești bun, nu mai ești distribuit în următorul rol. Ce roluri aveai acolo, domnul Mihai? Am fost și în Domnul Goie și în Harry Potter. Am avut Făt frumos. Ceva. Corect. Eram renumit pentru monolog. Nu reușeam, doamna Sorina, am certat tot timpul pentru că nu reușeam să rețin rolurile. Și improvizam foarte mult. Care se sufle din culise. Improvizam foarte mult în ceea ce priveau monologurile și oricum eram foarte amuzant. Toată lumea era foarte fericită că îmi ieșeau, glumele mi ieșeau.
E o formație foarte longevivă. Eu știu preocuparea asta a doamnei doctor Mihăilescu de, cred, de prin 80 și ceva. Da. Deci, iată, dacă ar fi să fac o sărbătoare, cred că depășesc 30 de ani. Deci, așa ne explicăm că, uite, generații au ajuns și în funcții importante. De, da. Am fost chiar recent, am fost la o reuniune, cred că s-au făcut 10 ani de teatru la doamna doctor. A fost un moment foarte impresionant, pregătise un spectacol de teatru cu actualii copilași, da, care s-au ocupat de un moment foarte frumos, foarte frumos. Hai să revenim la Ristretto. Vă rog. Ristretto care funcționează de... Este deschis din luna octombrie anului trecut. Anul trecut. Deci cam în luna februarie am deschis saloanele de evenimente speciale. Saloanele sunt foarte reușite. Avem din nou în imagine, stimați telespectatori. În regie puteți suna, să spuneți unde este locația și să participați la cele două premii pe care le vom extrage la final. Domnul Mihai vi le va oferi pentru cine romantică la Ristretto. Foarte frumos aranjat. De ce Ristretto? De unde vine denumirea asta? Ristretto. Ce înseamnă? Ristretto este o denumire italienească de cafea. Cafea scurtă, foarte, foarte concentrată. Asta ce e foarte comprimat. Da. Nu știu cum zic, da. Ristretto. Ristretto. Da. Este o cafea, de aici provine și ristorante, dar la Roma Intenso. Pleacă de la cafea și mergem preparate. Da, cafeaua aceea, eu am foarte mulți prieteni italieni, inclusiv sperăm să devenim buni prieteni și cu Massimo, cel specialistul vostru italian, care, într-adevăr, când te duci, cafeaua e un deget, așa, foarte puțină, dar o bei cât ai bea o cană întreagă, ca efect, să spunem. Se observă colecția noastră de vinuri. Trebuie să recunoaște că o sticlă am primit-o și noi cadou, da, care o să o bem aici, în echipa noastră de cetățeni muncitori. Da, am văzut și canapele și aranjamentul și preocuparea celor de la Mobili Brianța să... creeze intimitate. Asta se scara. Aceasta este intrarea, corect. Da, și la capătul scării, aici sus, vă așteaptă ospătarul care spune bună ziua, bine ați venit, ce mâncați, cât sunteți și nu vă întreabă niciodată când plecați, pentru că puteți sta cât doriți. Așa nu? Este. Când vii acasă, zici, când vine soacra la ginere, ești însurat, Mihai, ca să știi. Nu sunt căsătorit. Nu știi. Asta era. Nu știi cum e atunci. Ai văzut, era un film cu Draga Olteanu, când s-a dus în vizită la ginere, care, mă rog, era acolo întreagă poveste, cu Buletin de București, chema filmul acela, și nu mai plecau, mă rog, au început să schimbi mobila, să aranjezi mobila, deci la restaurant nu e cu vină și nu mai pleacă. Aici stau cât vor, nu-i întreabă nimeni când pleacă, tinerii căsătoriți, era, cred că, George Mihăiță, se gândea cum pleacă odată, cum scapă de soacră, care, mă rog, da. Asta e fațada. Da, asta este fațada, ca și poziționare suntem în fosta incinta clădirii Super Copou, la etaj. Desfășurăm acolo toată activitatea. Deci două săli de nunți, 100 de locuri, 120 una. Vreau să vă vorbesc, da, sunt două saloane de nunți, vreau să vă vorbesc despre bucătăria noastră, care este la vedere, clienții care se așează la canapelele de care specificați dumneavoastră mai devreme, au posibilitatea să vadă tot spectacolul de creație al specialiștilor noștri din bucătărie. La care gătesc sub ochii corect. Este, consumatorului. Este o bucătărie la vedere. Asta e important, vede și el ce se pune acolo, nu poate fără rețeta, cred. Dacă se uită foarte atent, dar în niciun caz nu cred că va vedea toate ingredientele. Noi am încercat să și filmăm, avem niște prieteni magicieni și am încercat cu camere, de tot felul, nu, niciodată n-am prins. Nici eu nu v-am lăsat să filmăm. Da. Doreau băieții cu insistență să filmeze în bucătărie. Dacă și mi-am lăsat. Cu cetinitorul și prindeam rețeta și o divulgam la telespectatorii noștri. Da, foarte frumos, foarte frumoasă locația, foarte elegant. O mochetă de cea mai bună calitate pe jos. Mă rog, eu cred că e un cost mare, dar care merită în noblețea unității de alimentație publică pe care o puneți la dispoziția nu numai celor din Copou, ci a tuturor celor care vor să, după o plimbare așa pe jos sau așa, să vină sau înainte, nu știu, să vină întâi la restaurant și apoi să meargă până în parcul expoziției sau mai sus să admire tei care nu stăiați și nu cred că nu stăiați, să sperăm că vor rămâne acolo. Nu mai punctul vor nostru, am auzit că punctul nostru de atracție. Revocă ordinul, o să fie recondiționat. Ca și plopii fără soț, vor fi printr-un proiect puși în, mă rog, salvați, ca să spunem așa. Ideea este foarte bună, sperăm din tot sufletul și noi să se îndeplinească. Uite, a venit Andreea.
Andreea, te rog să răspunzi la telefon unde se află restaurantul Ristretto și cei care câștigă, prin extragerea pe care o să facă domnul Mihai la final, cină romantică la restaurantul din Copou. Trebuie să spună unde e Copou, știu, unde este restaurantul. Ristretto este în Copou, fosta incintă a clubului Queens, la etaj. Asta pentru tineri, iar pentru cei mai în vârstă, lângă pentru cinematograful Copou. Lângă cinematograful Copou. La statuia ostașului de independență, cred. Da, uite, asta e o problemă pe care trebuie să dau socoteală, că nu știu exact. Nici eu nu știu, chiar nu am făcut, nu mi-am făcut temele. Da, e o statuie, cred că ostașul. Da, este din independență, din războiul din independență. Da? O să sufle băieții din regie. La etajul Super Copou ne găsiți. Da. Așteptăm și telefon. 0232 229913. Ne puteți suna și în direct. Dacă e cineva care are o stare de spirit favorabilă pentru un dialog cu un tânăr event manager, cât contează tinerețea în această muncă? Nu știu cât contează tinerețea în această muncă. Ideea este că suntem încărcați, zic eu, sau cel puțin vorbesc în numele meu personal, sunt încărcat cu o energie pozitivă și sunt bun în meseria aceasta ca event manager. În momentul în care discutăm cu clienții, discut cu clienții, prind mai bine, cred, tendințele și recomand cu totul și cu totul altfel cele mai bune opțiuni pentru a organiza evenimente. Cât de mult are efect o asemenea locație pentru business, pentru întâlniri de afaceri, pentru onomastice sau pentru pur și simplu o masă pentru trei oameni care mănâncă și că italienii așa fac. Ei au, și nu numai italienii, toți din Occident, de la 1 la 2, cred, au o oră de masă și ei mănâncă la restaurant. Bine, probabil își permit și salarul, e mai altfel acolo. Dar dincolo de asta, cu meniul potrivit, ar putea veni și la Ristretto, de ce nu? Avem o cantitate de clienți din zona Italiei, care încalcă pragul și, într-adevăr, respectă orele de care spuneați dumneavoastră mai devreme. Și vin pur și simplu în spațiul acela, de la 1 la 2, la masă și apoi duc și muncesc până seara. Nu contează. Așa este, așa este. Ei respectă cu strictețe aceste reguli. Cred că s-au și învățat respectând acest ritual de a merge la masă. Eu sunt și membru al clubului Rotary și am fost în Elveția la Zurich. La Zurich, la 1 la 2, clubul Rotary se întâlnește vinerea și stau la masă pur și simplu și discută despre proiecte caritabile în zona lor de activitate. De ce nu și business în cazul legat italienilor sau legat oamenilor de la noi? De clasa business, ați văzut și în imagini, sunt două separeuri. Cred că a fost mai devreme. Sunt două separeuri special pregătite pentru clienții clasa business. Care înseamnă 30 de persoane, nu? Sunt două separeuri a 10 persoane. A, 10. Fiecare. Deci pur și da? Simplu să pur și simplu pentru întâlniri. Da. Sunt în restaurantul à la carte. Oricine are o discuție de afaceri sau un plan de pus la punct și dorește liniște, dacă vrea, sigur, poate să asculte muzica noastră în surdină și să discute despre afaceri. Da. Stimați telespectatori, mai rămâne în emisie vreo 3-4 minute. Încă mai așteptăm telefoanele dumneavoastră, 0232 229913, unde se află restaurantul Ristretto și veți fi participanți la ceea ce înseamnă o extragere cu două vouchere, cină romantică, dacă câștigă o doamnă și a partenerul, dacă un domn și a partenerul și a soacra. Poate o să mai avem parte de încă o cerere în căsătorie. Ar fi interesant și să se întâmple la cele două vouchere pe care le câștigă tinerii. Așa și noi să-i încântat. Filmăm în timp ce dumneavoastră le oferiți cel mai bun vin italian pe care îl pregătiți cu două ore înainte, nu? Asta, da, îl desfacem cu două ore înainte, îl decantăm și îi activăm aroma. Organizați degustări de vinuri acolo? Ce-am știu noi? Că e o mod acum să se organizeze degustări de vinuri. Se organizează și la noi degustări de vinuri cu ajutorul colaboratorilor noștri. Cei care vor să-și promoveze produsul, da. Sigur că da. Vom, dacă vor binevoi telespectatorii noastre să ne adauge pe pagina lor de Facebook, vor fi la curent cu următoarele evenimente ce vor avea loc în incinta restaurantului nostru, inclusiv degustări de vinuri. Facebook-ul vostru, Ristretto Iași. Ristretto Iași, înțeles. Sunteți un degustător de vinuri, un specialist. Am participat. Pregătit pentru eu,
cum se cheamă aceia care sommelieri, o meserie foarte căutată acum. Este foarte căutată meseria, într-adevăr, ce pot să spun, nu toată lumea are talentul acesta de a recunoaște toate tonurile și trupul aromele, unui vin. Da. Am participat în schimb la foarte multe degustări, tocmai pentru a înțelege înțelege vinul în sine. De ce îi face o ofertă de vin, știu eu, de Iași sau vin de Italia, nu știu. Și atunci el vine și îi spune ce calități are, că e demisec sau sec, să e simțim prima întrebare, dar mai merge mai departe. Ce completează în gustul preparatelor. Cu ce preparat culinar se potrivește. Corect. În principiu, aceste informații se regăsesc și pe sticlele de vin. De exemplu, acest la asta vin... e italienesc. Acesta este italienesc, da. Acest vin roșu se poate asocia cu preparate din carne albă și din carne roșie. Se vorba aici de mânzat și, nu știu, pește. Am înțeles. Sau... Atunci el citește, vede și ce îl face somelierul. Sigur, el completează acolo niște gusturi, are un efect foarte bun. Și ce este o masă fără vin? Auzisem recent, sau nici o masă fără pește. Auzisem recent că vinul ne însoțește pretutindeni. Un pahar de vin și cardiologii recomandă. Un pahar, ca să devii alt om. Și cineva a prins smecheria și a zis, dar dacă mai iau un pahar, nu devin alt om după alt om? Mă rog. Da, bunica mea avea această vorbă. La fiecare masă, pentru longevitate, longevitate, se consumă un pahar de vin. Chiar, și longevivă, bunica? Este, este. Da? 94 de ani. Ah, să-i urăm sănătate. Păi, cred că de asta ai ales această profesie și ți-ai exprimat disponibilitatea, domnul Mihai, să devii event manager și să poți avea acces și la un pahar de vin bun atunci când când aveți voie, bineînțeles, că restul munciți la restaurant. Când mergeți să vă petreceți zile private, sunteți la ristretto sau mergeți la restaurant? Poate la proprii fără soț. Mergem la proprii fără soț sau la ristretto? Avem două variante. Am înțeles. 0232229913. Așteptăm și pentru extragere bolul de la din regie. Ce-ar mai fi de adăugat pentru a provoca, iată, în zi de weekend, telespectatorii noștri să vină la dumneavoastră ca un mesaj final, să spunem, a unui event manager, pentru că, până la urmă, evenimentele din viața privată sunt cele care pot determina un dialog cu dumneavoastră în orice zi pentru programarea unei aniversări, să zicem, de oricare ar fi ea. Invit toți ieșenii și nu numai la Ristretto pentru a găsi o mică părticică din Italia, la noi în Iași, în Copou, într-un restaurant distins, o atmosferă foarte plăcută, cu bun gust, rafinament, unde vor fi întâmpinați de o echipă profesionistă și vor avea ocazia de a degusta preparate cu arome unice. Iată, vine și bolul. Da, puteți fi însoțiți de soție, de copii. Chiar vroiam să începem o campanie cât de curând cu declararea unei zile. Am observat tendința familiilor de a ieși în număr cât mai mare la restaurant, însă nu se respectă. Mi se pare un ritual foarte drăguț, acela de a ieși de la restaurant în familie. Iată că avem aici telefoane pe care ne-am primit, le dau așa ca să le vedeți, au sunat ceva cetățenii telespectatori. Dumneavoastră veți face extragerea, două vițele, o să le citiți numele, domnul doar, Frăsină. Fără telefon. Fără telefon. Da, și câștigătorii vor primi vouchere care fie le lăsați la noi la redacție, fie vin direct la restaurant, dar o să îi sunăm ca să le spunem unde le găsesc. Vă rog, dumneavoastră sunteți șeful. Vom proceda în felul următor. Un premiu îl voi extrage eu și unul dumneavoastră. Am înțeles. Suntem împreună implicați atunci în acest proiect. Am eu un are. Da. Ia să le amestecăm un pic. Un voucher din acesta, stimați telespectatori, este o domnișoară sau doamnă, o domnișoară sau doamnă din Iași. Arătați la cameră, nu avem pe nimeni aici, dar putem să citim. Domnișoara sau doamna Florea Ana. Florea Ana, noi avem numărul de telefon, o să o sunăm imediat. Doamna sigur că Ana, da. Domnișoara Mulțumim Ana, împreună cu partenerul dumneavoastră. Participare, ați câștigat două vouchere la restaurantul Ristretto din Copou. Cum arată? Ia să vedem. Și o să vă sunăm imediat după
Avem aici numărul. Sunt pregătite aici. Le veți găsi în redacție. Acestea sunt voucherele noastre. Hai să vedem. Două, pentru că sunt două persoane. Vă rog. Am înțeles. Și acesta este premiul pe care îl oferiți dumneavoastră. Acest premiu îl oferim noi. Fiecare bon de 50 de lei, asta înseamnă 100 de lei, suficient ca să serviți un fel 2 și un pahar de vin și o salată la ristretă. Ia să vedem, am găsit și eu bilețelul. Nu. Domnul Iosu Vasile din Iași. Avem aici numărul de telefon, două vouchere, domnul Iosup. Felicitări. Vă sunăm, felicitări. Să veniți să le ridicați, probabil de la noi, de la redacție, în cursul acestei zile, până la ora două, când suntem noi în emisie directă. Domnul Mihai, sunt onorat că v-am revăzut, noi ne-am mai întâlnit și sperăm să colaborăm în egală măsură și pe alte capitole care țin de întâmplări de tot felul și de familie și de business și de degustări de vinuri la dumneavoastră la Ristretto. Și salutări conducerii patronatului și celui care este maestru capo del tutti capi, Massimo specialistul. Sigur că da. Mulțumesc și eu pentru invitație. A fost o plăcere deosebită să fiu aici în emisiunea noastră la un ceai cu Petru Frăsilă. Trebuie să spun adevărul, a fost cafea în dimineața. A fost cafea în dimineața asta, domnul Frăsilă. E greu să dai ceai, am fost în direct pe Tele Moldova și pe Prima TV. Vă salut cu drag și ne mai vedem cu bine. Vă mulțumesc foarte mult. Stimați telespectatori, a fost o discuție despre ceea ce înseamnă Ristretto, un restaurant elegant și de mult bun gust din Copou. Domnul Mihai Chiperi, event manager, specialistul care, iată, în dialog cu dumneavoastră, a oferit și cele două premii. Petru Făsil vă mulțumește pentru atenție. Revenim de îndată ce punem de alt ceai cu alți invitați după publicitate. Un gând bun și încă o dată mulțumim pentru prezența dumneavoastră aici. Asemenea, și pentru premiile oferite. Și eu pentru invitație. Și pentru sticla care am ascuns-o de vin. Aștept părerea dumneavoastră. După. Cele bune, la revedere! Mi-e dor să mă merg la un ceai, să fiu liceanul bălai. Mi-e dor să mă merg la un ceai,